Welcome everyone to this YouTube channel. The times change with each passing day and include us all in them with all that we have been and are, but especially with what we could become and be. However, we are also permeated by what we see and live every day, so that it seems that we cannot, and many times it seems that we do not even want to be encompassed by the new heaven and the new earth, which are towards making and building and seeing from the unseen world more and closer to us. Someone up there has loved us so much and for so long, wanting a decision, and if we can make a change for our good, the one in heaven. But it cannot be without us wanting and desiring this happiness that has been bestowed upon us from the beginning of time until now and forever. Love wants to embrace us, and we often remain cold and indifferent because so much we are stolen and taken towards what we want to do and be. This YouTube channel, The Heart of Jesus is Waiting for You, presents and gives you heavenly love letters sent down to us then and now from our Lord Jesus Christ and from the Blessed Virgin Mary, so that we may prepare ourselves properly for the heavenly wedding of the Lamb God. For those who will be able to believe and especially to remember, it will be like a divine shudder in which they will be able to be absorbed, and it will be for their whitening and clarification. For those who have been and will remain warm, it will be of great support to them that when the times get worse, the one in heaven can align for their good. For the unbelievers who will quickly pass over these love letters, it will be their proof that they received an invitation to enter the ship of salvation and did not pay attention to why it is coming to the mailbox of their heart. We all have nothing to lose from these heavenly letters presented on this YouTube channel, but only to gain, and no one will be able to say that they wasted their time. In a drifting world, lacking more and more moral landmarks and marked by hatred and envy, a permanent awakening and reawakening of virtues and the Christian spirit is necessary. It's really not an easy thing to convince people to be happy. It is not an easy thing to persuade people to love with a love other than that with which they have been taught. As strange as it may seem, this is the truth. When you start to love, when you start to feel that you love, it makes you dizzy. Chasms open but endless horizons appear, a whole being comes to light, you discover yourself capable of unsuspected generosity, an incredible capacity to give yourself. Falling in love is one thing, walking the path of love is another. Love is learned, strange as it may seem. And this YouTube channel, The Heart of Jesus is Waiting for You, presents letters of heavenly love that can be, if we want, or better said if we want, lessons of heavenly love for our souls, which all our lives run after something like this, namely after happiness that does not it is on earth, but where the source of life is in our Lord Jesus Christ. We can learn that to love is to give, but beyond what you feel, beyond the freshness of sensitivity and passion. To love is not to first experience impetuous impulses, ecstatic states, mad passions, even though these too may arise from them. There are many laws and descriptions of love, but there are also truths beyond laws. To truly love is to be in God. Today we present to you how the city of Pucioasa hosts the commemoration of the Nativity proclaimed by the Holy City, New Jerusalem. Lin în sfânta noapte, Domnul slavei cum încape, nu în orașe sau palate, ci în iesle de oi, să ne mântuie pe noi. O, ce veste minunată, cea mai sfântă și curată, împărăteasă peste toate, naște în ieslea minunată, comoara cea mai bogată. Linui lin, magii vin, cu mesagii plini, și-aduc daruri minunate, împăratului a toate. Linui lin, linui lin. Linui lin de cetioară, cete de îngeri coboară, și păstorii de afară se silesc în grabă, minunea să vadă. Linui lin și noi, după raza
colindăm nașterea ta, Ruh slăvit ce ai venit, să împaci lumea ce-a greșit. Linui lin, îngeri cântă, păstorașii se avântă, pruncul sfânt stă și ascultă și cu bucurie multă pe toți ne binecuvântă. Linul lin că ai venit la neamul omenesc, să-l duci la Tatăl Ceresc, luminat și îngeresc. Linui lin, linui lin. Nașterea vrem să ne fie cea mai sfântă bucurie. Nașterea vrem să ne fie cea mai sfântă bucurie. Într-o seară de Crăciunul, leri și iarăle, într-o seară de Crăciunul, au venit la noi Domn bunul, au venit la noi Domn bunul, leri și iarăle. Și-a scos din asa de sagă, leri și iarăle, și-a scos din asa de sagă o drăguță de icoană, o drăguță de icoană, leri și iarăle. O icoană mititică, leri și iarăle, o icoană mititică, prea frumos împodobită, prea frumos împodobită, leri și iarăle. În icoană cine șade, leri și iarăle, în icoană cine șade, împărat peste noroade, împărat peste noroade, leri și iarăle. Șade pruncul mititelu, leri și iarăle, șade pruncul mititelu, pe tron alb de alunelu, pe tron alb de alunelu, leri și iarăle. Lângă dânsul cine sta, leri și iarăle, lângă dânsul cine sta, sta Maria precista, sta Maria precista, leri și iarăle. Ne-o lăsat icoana nouă, leri și iarăle, ne-o lăsat icoana nouă, ca să vă lăsăm și vouă, ca să vă lăsăm și vouă, leri și iarăle. De Crăciun să colindăm, pe toți să vă bucurăm, pe toți să vă bucurăm, leri și iarăle. Hristos să lăudăm, lerui, Doamne, flori
flori de măr, lerui, Doamne, flori de măr. Tot pământul îi frumos, să vie la voi Hristos, lerui, Doamne, flori de măr, lerui, Doamne, flori de măr. Domnul pe la toți trecea, printr-un somn apoi venea, lerui, Doamne, flori de măr, lerui, Doamne, flori de măr. Îi plăcea cum îl primim și plăcea cum noi vorbim, lerui, Doamne, flori de măr, lerui, Doamne, flori de măr. Îi plăcea cum noi cântăm, cât de frumos colindăm, lerui, Doamne, flori de măr, lerui, Doamne, flori de măr. La mulți ani, boieri, vă fie cu Hristos de bucurie, lerui, Doamne, flori de măr, lerui, Doamne, flori de măr. Mulți ani, să trăiți, să dăinuiți, mulți ani, așa voios să fiți. Mulți ani, frumoși și luminați, mulți ani, fericiți și să trăiți ca frați. La mulți ani, să trăiți, să înfloriți, la mulți ani, să fiți fericiți. La mulți ani, cu părinți, frați și surori, la mulți ani, de sfinte sărbători. Mulți ani, de soare luminați, mulți ani, de dragoste însecați, mulți ani, ca merii să înfloriți, mulți ani fericiți și în veci să dăinuiți. La mulți ani, să trăiți, să muguriți, la mulți ani, să fiți fericiți. La mulți ani, cu părinți, frați și surori, la mulți ani, de sfinte sărbători. La mulți ani, să trăiți, să muguriți, la mulți ani, să fiți fericiți. La mulți ani, cu părinți, frați și surori, la mulți ani, de sfinte sărbători.
în cer colindele. Cei printre străini plecați acasă să colindați. Când vin sărbătorile, iartă, Doamne, relele, înalță în cer colindele. Și te rog, fă o minune, să-i văd pe cei nași cu mine, ca tot Domnul să dai binele. Asta-i seara de umblat și caz de necolindat, cum e obicei lăsat. Să fiți buni, să dăruiți, ca frații să fiți uniți, nașterea să o vestiți. Și noi prea mulți nu sunt, la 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 la, cum sunt frații pe pământ, la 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 la, că pe frați multe îi leagă, la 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 la, dar pe noi o lume întreagă, la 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 la. Frați la bine și la greu, la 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 la, cum suntem acum, așa să fim mereu. Omenia îi de preț, la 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 la, frați așa ca voi să tot aveți. Bate
ceasul bate 5, la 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 la. Că atâția frațiți pe aici, la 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 la. Împreună pas cu pas, la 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 la. Gândul nostru pe același glas, la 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 la. Frați la bine și la greu, la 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 la. Cum suntem acum, așa să fim mereu. Omenia e de preț, la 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 la. Frați așa ca voi, măi să toți aveți. Prietenul adevărat, la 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 la. Își rai și păcat, la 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 la. Dar când necazul e aproape, la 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 la. Prietenul se face frate, la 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 la. Frați la bine și la greu, la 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 la. Cum suntem acum, așa să fim mereu. Omenia îi de preț, la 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 la. Frați așa ca noi, voi să tot aveți. Este o vorbă de mulți ani, la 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 la. Că între frați brânzai pe bani, la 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 la. Vorba asta nu-i prea dreaptă, la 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 la. Ca frăția n-are plată, la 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 la. Frați la bine și la greu, la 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 la. Cum suntem acum, așa să fim mereu. Omenia îi de preț, la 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 la. Frați așa ca noi, voi să tot aveți. Frați la bine și la greu, la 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 la. Cum suntem acum, așa să fim mereu. Omenia îi de preț, la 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 la. Frați așa ca noi, voi să tot aveți.
description is the link to the actual media YouTube channel from where the above film was taken. This is the end of today's program. May God bless you and keep you close to His most sacred heart. Amen.